Tirurile și camioanele au pornit în coloană de dimineață din zona platformei industriale Răurăni și s-au îndreptat pe Valea Oltului până la Brăzoi, mergând cu 20 de km pe oră. Șoferii spun că prin introducerea taxei de 7 eurocenți plus TVA la litrul de combustibil, activitatea de transport este afectată și există riscul ca multe firme de profil să fie nevoite să-și înceteze activitatea. Să facă și autostrăzi, drumuri. Noi avem cele mai mari costuri de operare în România. Cred că nici bulgarii nu le-au. Protestăm pentru a nu se introduce acciza pe combustibil. Deci este o măsură aberantă pe care o ia guvernul României pentru reducerea unor taxe și impozite. Cât sunteți dispus să continuați? Până o să stea guvernul cu noi de vorbă și o să ia ceva hotărâri și pentru noi. Ce urmează în zilele viitoare? Nu pot să vă spun absolut nimic. Deci nu ne vom opri. Traficul în zona a fost îngreunat din cauza coloanei de autovehicule, însă nu a fost blocat. Până la 4 ani timp. Până la 4 ani timp. Nu vă grăbiți. Nu. Nu vă încurca. Deloc. De la Brăzoi, coloana de autovehicule se va întoarce înapoi tot cu viteză redusă la Râmnicu-Vâlcea.